undeva e bine că a făcut și pregătiri, e și bun și s-a dat și pachetelul ăla care pentru noi contează. Că de multe ori poate avem bani să le dăm la școală, poate de multe ori nu avem. Majoritatea nu au cu cine să facă temele acasă. Părinții sunt plecați, unii muncesc foarte mult pentru a le asigura hrana zilnică. Bunicii cu care rămân acasă nu mai au cunoștințele necesare și nici răbdarea necesară. Aici, când au venit la centru, s-au împrietenit. Au început să aibă curaj, să iasă la tablă, să ridice mâna. Au început să vină cu temele, sunt mai implicați, entuziasmați, mult mai atenți la oră. Sunt conștientă că asta se datorează și lucrului suplimentar pe care îl realizăm împreună. Practic, îmbunătățire se vede și în note. Anul trecut recunosc, doamna, am avut note mici și de când am făcut pregătirea, doamna, am început să am avut note mai mari. Că în primul semestru era note mai mici și în al doilea era note mari. Așa și băiatul a zis că vine și după aia nu l-a mai lăsat mama lui. Că spune că vine târziu la 4 și i-a spus sora lui că remedierea sunt pentru proști.